vin. Ui cățăii. Ui cățăii. Căței. Căței. Vai, David, îmi dai în ochi și la copii. Așa faci și tu, David, încetează. Hai, după fel. Săria în gură. Ai văzut? Căței frumos. Ai văzut că ia în gură câinele ăla. Vlade. O bărară de câine, uite. Deci ca să lup, tu. Stea de lup. Da, tu, mai mult. Negru. E tu. Zici că era cucitor. La mine îmi place lupii. Lasă am un lup. Aia de acolo, de așa. Să le-ai tu piciorul la copil să stea pe păpuc. Da. Uite, mai jucat. Ce? Uite pompelii. Tehnica și mare, și gălăgioasă, și scoate fum. Trebuie. Euro 6 de scoate fum. La fel, vă rog frumos, puțin mai în spate. Pompierii. Da, Vlad, de ce? Pompierii. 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 Motocicliști. Hai. Ăia mi-au plac mult. Ăia mi-au plac mult. Ca să moară de mai multe cineva din familie, nu mă duce aminte. Noi suntem. Adăugăm. Ăla, tot ce se sunt cu bine, că a făcut antrenamentul ăsta. Nu te duce, nu te trage-te cu bine și te ceamă. Ba da, uite-le. Ce? Că vine. A, poți să ții? Nu, să